Noi suntem Lia și Ion Daniluc. Avem o afacere Magic Wood. Noi creăm jucării pentru copii educative din placaj de lemn. Am lansat afacerea în 2018, odată ce a venit pe lume fetița noastră. Am înțeles cât de important să avem jucării din materiale ecologice, educative. Pe lângă jucării, noi creăm cadouri personalizate, diferite obiecte pentru decor, conlucrăm cu Horeca și cu alți antreprenori. Cele mai importante provocări prin care am trecut de la lansarea afacerii au fost, unul și cea mai importantă, tranziția de la o gândire de salariat la una antreprenorială, a fost găsirea noilor clienți și realizarea produselor și transformarea produselor noastre în bani reali pentru a putea rezista pe piață. A treia mare provocare a fost creșterea bruscă și mare a prețurilor a materiei prime din cauza începerii războiului din țara vecină și totodată brusc au scăzut cumpărăturile, adică puterea de cumpărare a produselor. La începutul lansării afacerii, desigur că am avut de învățat și lecții care nu le-am știut până înainte. Noi, ambii fiind firi creative, plăcându-ne singur procesul de producere, încercând să facem produsul perfect și multe alte chestii care țineau de creativitatea noastră, am exclus de multe ori factorul vânzărilor și aducerea banilor în afacere. Chestia dată ne-a îngreunat lucrul și mergerea înainte, din motiv că ăsta este unul din principalii piloni ai formării unei afaceri care ar putea concura cu alții și ar putea crește și se dezvolta în continuare. Cele mai importante momente până a crea o afacere este de a alege ce îți place, de a lucra în ce îți place, pentru că de aici vine motivația și să aduci un impact societății prin produsul tău, prin serviciile tale și să fii perseverent ca să continui ceea ce ai început. Am lansat afacerea din contribuții proprii, după am aplicat la granturi oferite de Uniunea Europeană. Prin intermediul organizației ODA am câștigat 2 proiecte, Femei în afaceri și Startup pentru tineri. La moment, activitatea de bază o executăm în 2, dar în perspectivă dorim să lărgim activitatea și evident o să avem nevoie de colaboratori care au cunoștință în programare și lucru cu CNC. Rețeta succesului Magic Wood este multă entuziasm, creativitate și perseverență.